Bună dimineața! Prin dispoziția domnului primar, numărul 418 din 24/6/2021, a fost convocată ședința ordinară a Consiliului Local al municipiului Buzău. La ședință sunt prezenți 20 de consilieri din cei 23 de consilieri în funcție, lipsind domnii consilieri locali, Suditu Marius, Neder Andrei și Murguleț Vasile. Avem quorum statutar. Înainte de a da cuvântul domnișoarei președinte, supun aprobării dumneavoastră procesul verbal al ședinței extraordinare din data de 17/6/2021. Vă rog să votați. Procesul verbal al ședinței anterioare a fost aprobat în unanimitate. Vă mulțumesc. Domnișoara președinte, aveți cuvântul. Bună dimineața, domnule primar, bună dimineața, domnilor consilieri. Deschidem lucrările ședinței de astăzi, 30 iunie. Pe ordinea de zi avem 9 proiecte de hotărâre, precum și lista de secțiunea de diverse probleme ale activității curente. Vă supun la vot ordinea de zi și secțiunea diverse. Ordinea de zi a fost aprobată cu 20 de voturi pentru. Proiectul de hotărâre numărul 1, proiect de hotărâre pentru aprobarea studiului de fezabilitate și a indicatorilor tehnico-economici ai obiectivului de investiții, construire și amenajare spații exterioare multifuncționale educative pentru creșe și grădinițe, grădinița cu program prelungit și cămin numărul 7 din cartier Micro 14, municipiul Buzău, județul Buzău. Vă supun la vot acest proiect de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu unanimitate, 20 de voturi. Proiectul de hotărâre numărul 2, proiect de hotărâre pentru aprobarea studiului de fezabilitate și a indicatorilor tehnico-economici ai obiectivului de investiții, construire și amenajare spații exterioare multifuncționale educative pentru grădinițe și creșe, grădinița cu program prelungit și cămin numărul 9, strada Vulturului numărul 24, municipiul Buzău, județul Buzău. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu unanimitate de voturi. Proiect de hotărâre numărul 3. Proiect de hotărâre pentru aprobarea studiului de fezabilitate și a indicatorilor tehnico-economici ai obiectivului de investiții, construire și amenajare spații exterioare multifuncționale educative pentru creșe și grădinițe, grădinița cu program normal numărul 18 din strada Academiei numărul 1, cartier Broșteni, municipiul Buzău. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 20 de voturi pentru. Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de fezabilitate și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, construire bazin de not Iazul Morilor, municipiul Buzău, județul Buzău. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 19 voturi pentru și o abținere. Proiect de hotărâre numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, construire sală de sport Iazul Morilor, municipiul Buzău, județul Buzău. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 19 voturi pentru și o abținere. Proiect de hotărâre numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea dobândirii de către municipiul Buzău a 2 terenuri intravilane arabile situate în municipiul Buzău, Tarlaua 41, parcela 717, terenuri ce fac obiectul renunțării la dreptul de proprietate a soților Nazâru Ioan și Nazâru Anișoara. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 20 de voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 7.
Proiect de hotărâre privind aprobarea dobândirii de către municipiul Buzău a 3 terenuri pășune cu numerele cadastrale 72.321, 72.330 și 72.332, situate în intravilanul municipiului Buzău, terenuri ce fac obiectul renunțării la dreptul de proprietate al societății comerciale a Cocot SRL Buzău. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat în unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 8, proiect de hotărâre privind aprobarea dezlipirii imobilului teren cu număr cadastral 59.201, situat în municipiul Buzău, strada Transilvaniei. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 19 voturi pentru și o abținere. Proiectul de hotărâre numărul 9, proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință al Consiliului Local al municipiului Buzău pentru perioada iulie-septembrie 2021. Vă supun la vot proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 19 voturi pentru și o abținere. Vă mulțumesc. Pentru secțiunea diverse probleme ale activității curente, dacă sunt... Vă rog. Da. Legat de grădinița 10, fac parte din Consiliul de Administrație, au o situație mai deosebită legat de partea financiară. Au ajuns deja la momentul în care s-ar putea să le întrerupă curentul. Au probleme și cu autorizația de funcționare de la ISU. Nu știu, cred că dumneavoastră știți mai bine despre ce este vorba, dar nu știu cum putem să-i ajutăm acum, într-un fel sau la rectificarea bugetară cumva, pentru că nu am nicio posibilitate. Eu îi ajut cu ce pot acolo, mai la iarbă, mai la asta, dar partea financiară nu avem nicio altă posibilitate. Vreau să mai întreb ceva, de fapt. Nu știu dacă există, de asta nici nu... În zona industrială, având în vedere că se lucrează intens la reabilitarea șoselei, nu știu dacă există prins în proiect o bandă specială pentru cei care așteaptă cu tirurile la descărcat la ulei. E o problemă deosebită acolo, legat și de siguranța circulației și de distrugerea infrastructurii până la urmă, pentru că ei staționează acolo ore întregi, zile întregi și, sau dacă nu, o parcare cumva, dar nu știu, depinde de ce terenuri am avea disponibile, o parcare pentru tiruri. E o situație care o știm cu toții de ani de zile. Întrebam pentru că nu știu exact cum e proiectul, dacă există, că există posibilitatea să creăm o bandă. Da, domnul primar, mulțumesc. Deci, legat de prima situație, o să o avem în vedere la rectificare, să vedem ce putem face acum. Deci, doamna viceprimar se va ocupa, va vorbi și cu doamna director de acolo să vedem efectiv de ce au nevoie. Legat de parcarea de la fabrica de ulei pentru cele 80 de mașini care le intră zilnic în curte, s-a luat decizia, am vorbit cu conducerea Banghii, s-a luat decizia ei să facă pe banii lor o parcare în spate. Există o alveolă făcută în paralel cu axul drumului, doar nu pentru multe camioane. Deci noi trebuie să avem grijă acolo totuși, pentru că cel mai mare număr de oameni angajați din județul Buzău sunt în continuare în zona industrială, probabil în jur de 15.000 de oameni. Va fi în extindere acolo totul și acest lucru nu este rău. Banghii, de exemplu, înseamnă vreo 500 de milioane de euro cifră de afaceri anual, cea mai mare cifră pe care o face un agent economic în județul Buzău, și orice agent economic din zona industrială trebuie să avem grijă, pentru că, încă o dată, 95% din banii care se strâng și la primăria Buzău sunt bani care se strâng de la firme. Nu este o zonă turistică, este o zonă de activitate economică. Da, și de tranzit. S-a ținut cont, s-a discutat aproape cu fiecare agent economic în parte să găsim soluțiile cele mai bune, astfel încât acea zonă să fie și funcțională. În primul rând pentru ei și
pentru tranzitul de camioane. Da. Am înțeles, mulțumesc, domnul primar. Și mai aveam ceva legat de strada Palâng. Am vorbit cu domnul viceprimar, am înțeles că este deja... Studiul de fezabilitate și pe Pictor Moscu, fosta Alea Palângului, da. Dar n-am putea până atunci să încercăm să astupăm cumva găurile alea, că sunt nu destul de mari, chiar mari. Măcar până când intrăm în... Cu plombare e destul de dificil acolo, dar măcar pe cele mai adânci o să le tratăm ca atare tot prin plombare. Deci va fi investiție acolo, nu se poate fără investiție, pentru că reparația pur și simplu nu... Știu, am înțeles, nu ține, într-adevăr, dar până când intrăm... Adică în câteva luni era la fel și am ales această soluție să investim pe această stradă, adică să o aducem la niște parametri, pentru că s-au înlocuit rețelele de utilități, așa cum știți, și apa și gazul, și strada arată într-adevăr groaznic. Da. Mulțumesc, domnul. Sănătate. Vă mulțumesc. Vă rog. Am 3 probleme de ridicat în această ședință. Prima problemă ar fi cu accesul mașinilor în Parcul Crâng. Avem o hotărâre de Consiliu Local, 73 din 2018, prin care s-a restricționat accesul mașinilor în Parcul Crâng. În prima săptămână de când s-a dat drumul, au pătruns toate mașinile și nu era poliția locală acolo, iar apoi dumneavoastră v-ați antepronunțat că vor fi doar 81 de mașini și nu mai mult. Noi trebuie să respectăm hotărârea de Consiliu Local și dacă vă gândiți altfel, trebuie să propuneți în ședința de Consiliu Local. Domnul consilier, o secundă. Hotărârea de Consiliu Local specifică în limita locurilor de parcare disponibile. Poliția locală a identificat, a numărat locurile de parcare, cele 81 de locuri de parcare sunt disponibile. În momentul în care se va atinge această capacitate, accesul nu va mai fi permis. Că asta ar însemna ca 82 mașină să parcheze pe spațiu verde undeva. A fost o scăpare acum o săptămână. Da, s-au vandalizat acele dispozitive de blocare și a fost, mă rog, de asta a apărut acest haos, ca să-i spun, în acea sâmbătă seară, pentru că erau foarte multe evenimente. De fapt, era primul weekend de relaxare. Nu s-a așteptat nimeni. Am înțeles. Cea de-a doua problemă, în luna februarie s-a supus aprobării Consiliului Local noua organigramă a Societății Comerciale Urbis SRL. S-a redus numărul de angajați pentru cei care amenajează și întrețin spațiile verzi, pe motivul că nu sunt bani, ci sunt mai puține acțiuni de acest gen în acest an. Și am înțeles, nu știu dacă informația este certă, dumneavoastră puteți să-mi răspundeți, că ați externalizat această activitate către o societate comercială, dacă este adevărat. Și nu există așa ceva, deci activitatea se desfășoară în continuare cu oamenii de la Urbis. Bineînțeles, s-a făcut o reorganizare acolo, astfel încât să avem mai multă productivitate, să existe mai multă productivitate și, bineînțeles, Urbisul reacționează la banii pe care i-am prins în buget și i-ați aprobat. Așa cum se știe, bugetul pe categoria, pe capitolul de venituri se face cu veniturile aferente anului trecut. Nu este altfel. Deci numai în momentul în care vom depăși încasările pe anul trecut și estimăm lucrul ăsta să se întâmple prin luna august, diferența vom veni cu rectificare pozitivă și mai putem suplimenta. Până atunci, ăștia-s banii, facem ce se poate face cu ei, dar în mod sigur, din cauza ploii, au crescut și iarba foarte mult, dar acum se recuperează. Dacă nu mai plouă, deci sunt 12 cosași care fac zi lumină acest lucru, cartier cu cartier. Și bineînțeles să îngrijim parcurile și să îngrijim zonele astea, eu știu, alei și ce mai avem în zonele centrale, în primul rând, care sunt și cele mai vizitate, în care sunt cei mai mulți oameni. Și mulțumesc. Și cea de-a treia problemă, în 2018, primăria a cumpărat o stație modernă de asfalt. Mai apoi, în 2019, a înființat pentru a putea vinde asfalt firma Transurbi.
Aș dori, dacă se poate, să invitați pe domnul inginer Daniel Preda să ne facă o sinteză a activității firmei Transurbi de la începutul anului și până acum și să ne prezinte un program de activitate pe tot anul 2021. Care ar fi motivul? Păi, să vedem dacă firma Transurbi, într-adevăr, a început să devină performantă și să aibă vânzări și... Nu, trebuia întrebarea să o adresați colegului de bancă de acolo, de lângă dumneavoastră, care a părăsit sala, domnul Florescu, să ne povestească, deci proces câștigat în fața fostului președinte al Tribunalului Buzău, care efectiv ne-a adus anul trecut o pierdere de cel puțin vreo 500-600.000 de euro. Deci în momentul ăsta încercăm să restartăm această firmă după ce pur și simplu a creat o debandadă. Și a spus că și asta a fost o mare ilegalitate și a pus-o în dreptul meu că aș fura eu bani din această stație de asfalt modernă. Deci pe măsură ce vor veni comenzi suficiente de la terți, se va trece pe Transurbi. Până atunci se lucrează totuși, nu s-a făcut predarea primirea de la Urbis, deci se va lucra tot pe Urbis. În momentul în care o să avem condițiile, pentru că această societate trebuie și capitalizată. Adică trebuie să punem niște bani în dreptul ei și banii ăștia trebuie să vină direct sau indirect tot de la Primăria Buzău, prin Transbuz și până Urbis. Și Urbisul nu are un buget nemaipomenit, iar Transbuzul, așa cum știți, a suferit anul trecut pierderi foarte mari datorită tot unei politici extraordinare a Partidului Național Liberal, că suntem pe politică acum. Deci am pierdut circa 4 milioane de euro din cauza COVID-ului, iar domnul prim-ministru de atunci, Ludovic Orban, președinte al PNL-ului în momentul ăsta, a spus că ne va da acești bani înapoi. Nu ne-a dat nimic. Să spunem lucrurilor pe nume. Și să arătăm, în primul rând, să arătați spre partidul dumneavoastră și pe urmă spre cei care suntem la putere la Buzău. Pentru că, efectiv, suntem afectați foarte mult de acest lucru. Acei bănuți vreo 4 milioane de euro, dacă îi avem aici pierderile de la Transbuz și ce am cheltuit direct, alta era situația financiară a municipiului Buzău anul ăsta. Și o ultimă rugăminte. Personal am fost la cimitirul Sfântul Gheorghe și sunt morminte în care nu poți pătrunde pe alei. Adică dacă se poate interveni, adică treaba dânșilor e să fie curat pe alee, să poți pătrunde la morminte. În zonele mai îndepărtate de aleea principală nu poți pătrunde, nu te poți duce. Dacă se poate rezolva această problemă. Deci avem inclusiv un nou regulament pentru cimitire, pentru că sunt foarte multe probleme, inclusiv locuri abandonate. Așa cum se știe, avem o criză foarte mare de locuri de veci. Din această cauză am luat acel teren de la Ministerul Apărării Naționale. Acum suntem cu toată documentația pentru a obține avize și sperăm să avem în maxim 30 de zile să avem și autorizația de construire. Am mai cerut o păsuire în sensul în care să prelungească prin hotărâre de guvern termenul de finalizare. Deci noi vom începe de anul ăsta și sperăm, respectând legea, bineînțeles, primele mormântări să aibă locul ăsta. Anul ăsta. Cum să spun, nu prea îmi place să vorbesc despre treaba asta și nimănui nu-i place, dar toți ajungem acolo până la urmă. Deci avem în vedere 3 cimitire, inclusiv pentru Simileasca. Suntem aproape și aici, în sfârșit, că ne-a murit inclusiv de COVID. Domnul Mironescu, domnul arhitect șef, atunci ne-a creat și aici o problemă. Am mutat proiectul la un alt arhitect și se finalizează, deci o să avem și cimitir în Simileasca și o să mai avem încă un al treilea cimitir, pentru că chiar este o criză majoră, mai erau doar vreo 40 de locuri în toate cimitirile din Buzău, să creăm și pentru celelalte culte un cimitir la ieșire spre Brașov, în partea dreaptă acolo. Vis-a-vis cam în dreptul Ursusului, dar spre Pârâu sau ce este acolo, că este un curs de apă. Sunteți de acord, domnul Rușior, da? Bun, eram sigur. Dacă dumneavoastră sunteți de acord, înseamnă. Cu 4 ani de zile numai cu asta m-ați frecat și acum taceți din gură, cu cimitirele, cu locurile de veci. Și ați avut dreptate, că întotdeauna aveți dreptate, da. Așa este. N-avem... Așa este. Vă mulțumesc, domnule primar, vă mulțumesc, domnilor consilieri. Declar închisă ședința de astăzi.